Sergiu, mai spuneai la conferința de presă susținută în România înainte de meciul cu Islanda că, mă rog, ți-ai prelungit contractul până în 2025, am văzut și anunțul oficial al celor de la Cracovia, însă ai spus un lucru interesant, că ai avut o ofertă. Da, da, am avut o ofertă din Franța. Din prima și ligă. Ce s-a întâmplat, dacă poți să ne spui? Franța, prima ligă, interesant. Da. Nu ai fost lăsat de club să pleci. Clubul nu a fost de acord. Ca să plec, la Cracovia este un proiect foarte mare, în momentul de față. A venit acest antrenor acum 3 ani și chiar și el și-a plângit contractul pe încă 2 ani. Avem o relație foarte bună, bazată pe respect, profesionalism, tot ce trebuie unei relații jucător-antrenor sau capitan-antrenor, fiind acum capitan. Și clubul a considerat că nu e nici momentul, nici suma potrivită pentru care aș pleca. Iar pentru a fost inițiativa lor pentru a mă face fericit, respectat și motivat în continuare. Da. Mi-au propus o prelungire de contract și pentru a rămâne aici. Asta nu înseamnă că trebuie neapărat să duci contractul ăla la bun sfârșit. Dacă ar apărea nu se știe. În fotbal totul este dinamic în ziua de astăzi și nu știi ce se va întâmpla. Nu știi ce se va întâmpla mâine, mai ales acum în situația asta. Deci, dar cu siguranță la Cracovia nu vor fi niciodată probleme cu banii, nu vor fi întârzieri salariale, nu vor fi întârzieri de bonusuri. Deci suntem, cred că, cel mai stabil club din Polonia, din punct de vedere financiar. Nu cred, sunt sigur că suntem chiar și cel mai stabil. Legia sau... Da. Deci stabil nu există, după cum am zis, nu există o zi de întârziere. Câteodată primim salariul mai repede și depinde cum... Dacă cum, te aud băieții de la Dinamo, Sergiu... Depinde cum pică 15, data de 15 luni. Dacă pică în weekend, primim mai repede, să nu fie probleme. Da. Ne poți spune numele echipei din Franța care te-a ofertat? Iar acum nu pot să spun, pentru că este mai bine. Este o echipă bună. Nu este PSG, dar este o echipă bună. Nu e un deja vu pentru tine, pentru că presa a scris când erai la Dinamo, în perioada ta de vârf de la Dinamo, că ai avut oferte din Franța, dacă mi-aduc eu bine aminte, și cred că mi-aduc bine aminte. Nu știu dacă tot ce s-a scris atunci s-a... Se pare că mă leagă ceva de Franța. Nu a fost momentul. Dacă de două ori am ratat să merg, poate voi merge a trei ori. Nu se știe niciodată. Cum am zis, în fotbal tot este dinamic. Dar, sincer, nu... Am mai trecut timpul, am mai căpătat și eu experiență, m-am mai schimbat puțin și nu mai am aceleași sentimente sau nu mai fac aceleași greșeli pe care le-am făcut când eram la Dinamo, când poate ziceam că nu sunt disperat să plec, dar în mintea mea gândeam altceva și acest lucru poate se vedea pe teren.